numesc Cristian Mușa, sunt cercetător științific etnocoreolog și ne aflăm în comuna Starchioși din județul Prahova, pe Valea Teleajenului. N-aș putea să spun că Starchioșul este cel mai important de pe Valea Teleajenului sau din Prahova în general, dar este clar că este un loc cu o greutate culturală. Domnul profesor Nicolae Constantinescu spunea că în ultimul timp Starchioșul este un centru cultural important al Prahovei, la fel cum Prahova este importantă pentru podgorile pe care le are, pentru casele boierești, pentru conace, prin conace și prin alte elemente de patrimoniu. Starchioșul a devenit un punct important pe harta culturală a Prahovei. Am făcut studii de etnologie și m-am format și mă formez încă în etnocoreologie. Etnocoreologie este știința dansului popular. Eu mă aflu așa într-o balanță, atât ca insider în comunitate, ca fiu al satului și purtător de patrimoniu totodată, dar și outsider, adică sunt cel care studiază fenomenele, studiază cultura, studiază ceea ce se întâmplă în comunitate, adică mă studiez inclusiv pe mine. Modele de pe care oamenii coseau și țeseau, dar astea sunt special pentru cuverturi. Este un chenar. Uitați, cuvertura și modelul. Asta e cuvertura națională, mai zice, cuvertură cu drumurile și imită modelul scoarții tradiționale. Și astea sunt aproape toate făcute de mama mea, peritar, făcut dintr-o singură foaie, război mic, după modelul cuverturii, ăleia cusută printre vârci. O scoarță care e foarte veche, adică cam din anii 30. Și astea, sigur, sunt culori naturale, sunt vopsite cu plante. Fiecare fată trebuia să aibă cel puțin 2 scoarțe, erau foarte costisitoare, intra multă lână în ele, erau importante. Și există un studiu despre scoarțele chioșdene care cuprind scoarțele de Starchioși și din Chioș Mic, adică toate satele chioșdene, și spune acolo că de fapt o scoarță nu avea alt rol decât să fie transmisă din mamă în fiică, era dată de zestre, și există și teoria potrivit căreia o scoarță trebuia neapărat să fie dar la cununie. Soacra mică o făcea împreună cu mireasa și o puneau la cununie ori pe masa de cununie, ori stăteau mirii cu picioarele pe ea. Ne-am găsit că este rapsod popular și pot să mă laud, este singurul tezaur uman viu din Prahova, este din Starchioși și cântă la instrumente de suflat, fluier, caval, cimpoi și frunză. Ne-am găsit că cunoaște repertoriul local și împreună am făcut și muncă de reconstituire a jocurilor. Sunt multe jocuri care au pierit din practica curentă și chiar și din memoria culturală a satului și împreună le-am mai pus cap la cap, așa ca pe un puzzle, le-am reconstruit. Mușamaua este unul dintre jocurile pe care le-am reconstituit de la cap la coadă din punct de vedere muzical, coreografic și din punct de vedere al strigăturilor. Este un joc vechi de aici, care din păcate a intrat în stare latentă și încercăm să-l aducem la viață, măcar pentru activitățile culturale din cadrul școlii și din cadrul căminului cultural, dacă, să zicem așa, în repertoriul local nu mai poate fi introdus. Deci Mușamaua, potrivit informațiilor primite de la dansatorii care au prins-o la hora satului, practic se face un cerc de băieți, un cerc în monom, deci nu se prind băieții de mâini, iar fetele, partenerele, merg după ei în partea dreaptă, formează și le încă un cerc pe lângă băieți.
Și încep băieții să joace, la comandă intră și fetele în joc și după aceea, după fiecare comandă, partenera este schimbată. Ea se duce întotdeauna în partea stânga ei, deci în partea dreaptă a băiatului. La prima comandă, foaie verde șulalea, napa mea și dăm pata, adică o dai partenera ta și vine partenera celui din stânga, după aceea și schimbați domnișoarele, iară se schimbă o fată, foaie verde nu căsacă, două fete rând să treacă aici, întotdeauna se produce o încurcătură pentru că nu se știe exact câte fete își trece, a ta trece următoarea și abia a treia rămâne la tine. Și tot așa se schimbă fetele, erau și strigături care se creau pe moment, fugi de aici că n-ai cercei, fugi de aici că n-ai mărgele, fugi de aici că ești prea mică, fugi de aici că ești prea înaltă. Bineînțeles că exista și anumite tachinări în cadrul jocului, când zicea foaie verde de cucută, fugi de aici că ești urâtă. Totdeauna existau și anumite tachinări între fete și băieți sau anumite strigături prin care se produceau momente umoristice. Foaie verde, 3 scaieți! Hai la horă, băi băieți! Foaie verde, baraboi, haideți fetelor și voi! Deci totul merge pe cerc. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Foaie verde, șolalea, naipa mea și dăm pata. Și se schimbă partenera. Înainte nu era muzică din asta clasică, era fluierul, frunza, sambalul, cimpoiul, cavalul, astea erau. Sperăm să fie sprijiniți, adică toate tăzeaurile umane vii să fie cumva răsplătite pentru munca pe care au depus-o timp de atâția ani și să fie recunoscute meritele și altfel decât printr-o diplomă de recunoaștere. Suntem la Starchioști, în mansarda școlii profesionale comune a Starchioști, unde avem colecția etnografică a școlii. Această colecție, o parte din istoricul pe care îl știu, vine din fostul muzeu al satului. Profesor Sorin Fofircă, fostul director al liceului, s-a ocupat și a colecționat și a mai adus în școală și s-a îmbogățit practic colecția. Bundițele, de exemplu, sunt noi, sunt făcute de cojocarul satului, încă avem un cojocar care este tânăr și lucrează după tiparul cojoacelor, bundelor vechi. Aceasta este o bundă bărbătească, aceasta este o bundă femeiască. Aici avem o ploscă care era folosită în cadrul nunții. Aici este cumva un spațiu al camerei de zi, leagănă cu copilul, patul, vatra. Prima ie de aici, care este cu această floare mare, doamna Nișoara Ștefănuc a identificat și de unde e acest motiv. Această floare mare se pare că ar fi un motiv local care se aplica pe întreaga suprafața a ei, inclusiv pe spate. Cămășile, potrivit chestionarului Bogdan Petriciu cu HD din 1880 și ceva, spune că oamenii din Starchioș se îmbracă pur românește. Asta este exprimarea învățătorului Costache Popescu, care la vremea respectivă răspunde la aceste chestionare. Mama Lica a fost un poet țăran, o țărancă inteligentă, o Vitoria Lipan a Starchioșului, să zic așa, care a fost foarte înțeleaptă și a conștientizat care este importanța patrimoniului local, astfel încât ea a scris în vreo 4-5 caiete istoria satului, evenimentele din comunitate, plus creații proprii, poezii sau anumite poeme. Mama Lica a rămas o emblemă locală. Aici avem căsuța ei, care a rămas îmbrăcată și decorată așa cum a lăsat-o când a plecat din lumea aceasta. Și ne raportăm la ea ori de câte ori ne gândim la cultura locală și la oamenii locului.
Mi se pare foarte important să ne păstrăm așa identitatea și legătura cu străbunii noștri. Consider că rădăcinile trebuie păstrate pentru că altfel lăstările nu rezistă sau sunt cumva fără o fundație de care cred că fiecare avem nevoie pentru a funcționa, pur și simplu. Îmi dau seama că las ceva în urmă care va fi de folos generațiilor viitoare. Numele meu este Ștefan Florin Răzvan, am 23 de ani. Sunt instructor la 3 formații din județ. De mic copil am început în satul natal. Am fost descoperit, să zic așa, de primul instructor pe care l-am avut. Sunt fost colaborator al ansamblului artistic profesionist Baladele Deltei, unde am activat ca dansator circa 3 ani. Sunt Rusu Marian, angajat la Școala Populară de Artă Vespasian Lungu din Brăila. N-am zis că e cariera asta. Adică a venit din interior, a venit tot timpul, nu carieră. Eu sunt de carieră inginer, am făcut facultate de mecanică. Nu știu cum s-a îmbinat totuși ingineria cu partea asta a dansului tradițional, dar asta n-am putut să o las. Eu sunt la primele generații, eu sunt tânăr și încerc ușor să aduc și pe lângă educație folclorică, încerc să aduc și performanță. Asta e la mine e o carieră. Cam toți instructorii la momentul actual sunt de vârstă de 50-60 plus. Și deci mă bucur enorm că și în drum și mai încercăm să mai atragem încă 2-3, că ei sunt urmași. Eu am plecat la Tulcea și am văzut cu totul o altă lume, altfel, o altă abordare către folclor și mă uitam în spate, spre Brăila și mă uitam și vedeam că nu e ceva care să arate și Brăila are. Și m-am întors acasă și am zis, trebuie să fac, chit că o iau de la zero, chit că e greu, trebuie să fac și am plecat pe drumul ăsta. Majoritatea instructorilor din județ sunt spre show, spre a scoate în evidență chestiile nenaturale ale jocului. Ar trebui să menținem jocul la care l-ai învățat tu de la instructorul tău când te-a învățat la vremea respectivă, că erai copilaș, că erai mai adult sau indiferent de vârstă care o aveai când ai învățat, să-l menții totuși așa. Și o se poate face și prin tradiție. Sunt atâtea obiceiuri, atâtea chestii pe care putem să le punem în scenă și să arate publicului. Dansul, până la urmă, se simte pe scenă și dacă nu transmiți publicului, n-ai cum să nu ai succes. Eu zic că o să continuăm. Eu așa zic. Dacă totul e bine, o să fie bine și pentru folclorul brăilean. Am luat o pauză de la a dansa, de la instrui și am plecat în județ. Și am încercat să caut în principal lăutare, unde mai sunt lăutari. Și am găsit multe jocuri. Și ușor le-am adunat. Am mai găsit într-un sat Spiru Haret, lăutari, dar n-am mai găsit dansatori. Lăutarii respectivi știau să explice jocul. Și a trebuit să am stat vă spun ora concretă, de la ora 2 până la 8 seara, la 4 jocuri ca să mi le explice și eu le-am pus cap la cap. Și ulterior am venit cu toate jocurile aici, am început să predăm amândoi, le-am notat și domnului Marian și a venit cu ideea de a scoate carte. Adică ce e scris rămâne totuși scris și poate fi luat de orice persoană, orice tânăr. Este și măsura muzicală, este și poziția corpului, și poziția brațelor, și poziția piciorului, și săritură sau ce faci cu piciorul. Deci e cea mai simplă notare a jocurilor. Îmi pare rău că nu m-am născut mai devreme, că ați spus să plec mai devreme în județ să caut.
Asta e o horă dreaptă, specifică subzonei dunărene. E una din horele brăilene. Jocul are 3 părți. Prima parte e horă simplă în față. 1, 2, 3 și 4, 5 și 6, 7, 8. 1, 2, 3 și 4, 5 și 6, 7, 8. A doua parte o avem spre dreapta, cu stângul prin fața piciorului drept. 1, 2, 3, stop. Următoarea parte este în față cu piciorul drept, urmând ca în spate să ne retragem cu piciorul stâng pe pas de horă. 1, 2, 3 și 4, 5 și 6, 7, 8. A doua parte se termină la fel încrucișat, doar că în partea cealaltă cu dreptul peste stângul. 1, 2, 3 și 4. A treia parte e o mințită, horă mințită, un pas în față, un pas în spate și un pas de horă în față cu stângul. A treia parte se termină în spate cu un pas, în față cu un pas și ne retragem cu 4 pași în spate de horă. 1, 2, 3 și 4, 5 și 6, 7, 8. 1, 2, 3 și 4, 5 și 6, 7, 8. 1, 2, 1, 2, 1, stau. E un joc mai săltăreț, cum să spune, datorită faptului că așa i-a dat și denumirea de ghimpe. Sări ca să nu te înțepi. Te-a înțepat, ai sărit imediat. Prima parte începe cu pași de geampara, să zic așa. Un pic corpul se întoarce spre dreapta. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, ba. Avem a doua parte. Este un fel de cerc de geampara. Se pleacă cu piciorul stâng, ne ducem în diagonală spre dreapta, ne ducem în linie spre stânga și ne retragem cu un pas de geampara în spate. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. A treia parte. Avem pașii specifici jocului brăilean. 1, 2, 3, bat, 1, 2, 3, bat. 1, 2, 3, bat, 1, 2, 3, bat, 1, 2, 3, stop. Și ne retragem în spate. Același lucru se repetă și cu piciorul drept în față. 1, 2, 3, bat, 1, 2, 3, bat, 1, 2, 3, bat. Jocul acesta se juca în special de bărbați în satul Spiro Haret. În special se juca jocul la hora satului. În Spiro Haret însă s-a păstrat jocul și de aici a rămas jocul specific bărbaților. Se prindeau în semicerc sau cerc și îl dansau. Vă vom prezenta costumele din județul Brăila. Pe partea costumului de fată avem, să zic eu, două modele. Este modelul cel de Gropeni cu fota neagră, pe fond negru. Aici ne-am mai interesat pe la Academia Română, până ne-am dus și noi și au zis că partea de Bărăgan avem și tenta aceasta, o să vedeți și la ea, lomița merg pe fundalul acesta roșu.
Fetele purtau de obicei, în costumul nostru era baticul acela alb, dar nici marama nu lipsea din lada de zestre a fetelor. Fetele cuseau de tinere cuseau costumul, îl aveau până la adânci bătrâneți. Costumul de băiat este simplu, cămașa dintr-o lungă, cu șalvarii care, spune un pantalon alb, șalvari largi. Ilicul, băieții aveau un ilic. De obicei încălțările erau din opinci și cu ciorap de lână. Deci asta era clasicul, dar venind partea de oraș, am trecut la pantofi și fata și băiatul și cam asta era tradițional. Din Brăila în Slobozia, nene, a pierdut Matei Scrumbia, nene, păi și-a tras la o casă în vale, nene, unde a văzut lumânare să împrumute de parale, nene, păi și-a tras la o casă în vale, nene, unde a văzut lumânare să împrumute de parale, nene. Piesa se numește Din Brăila în Slobozia. La mine, în satul în care m-am născut și am trăit, în momentul când veneam cu cineva cu pește, era o sărbătoare mare de tot. De ce? Pentru că noi n-aveam baltă pe raza localității și în momentul când venea unul cu pește, era o sărbătoare, era un zvon între vecini, în sat. Cutărică, vezi că a venit să audă ăla cu pește. Unde-i fă? E de pe strada aia, ieși în față. Cum să zic, avea un impact mare asupra mea, zarva asta atunci când venea mașina cu pește sau căruță sau ce era. Mă numesc Trifu Alexandru Daniel. Sunt managerul Centrului Județean pentru Conservarea și Promovarea Culturii Tradiționale Ialomița. Sunt ialomițean, născut, crescut pe aceste meleaguri. Eu mă ocupam sau aveam pasiunea de a promova cultura tradițională printre studenții teologi. Nu am mers mai departe pe calea teologică, ca să merg mai departe să mă preoțesc, ar fi trebuit să fiu căsătorit și eu nu eram. Și atunci m-am dus la Universitatea Națională de Muzică să fructific timpul respectiv. S-a accentuat și mai mare dragostea pentru românism, că asta înseamnă cultură tradițională, și atunci nu am mai simțit să mă preoțesc. Am intrat pe nișa mass mediei și ți-am spus, nu pot să spun că sunt cine știe ce artist, dar așa la nivelul nostru al ialomițenilor mă recunosc ca reprezentativ. În cariera artistică, cât și în serviciul în care sunt angajat, la instituția unde sunt angajat, punctul de legătură este cântecul popular. Sunt două tipuri de muzici tradiționale, și anume muzica țăranului, care a cântat la fluier în prima instanță, care ulterior a doinit, și a doua ramură este muzica lăutarilor, care cântau la hora satului și la diferite evenimente din viața omului de zi cu zi. Muzica pe care o cântau lăutarii era un picuț mai îmbogățită din punct de vedere al ornamentisticii. În vremurile în care ne aflăm astăzi, nu mai găsim piese muzicale, cântece nefructificate. Să găsești un cântec neauzit la radio sau la televiziune. Acum mai găsești frânturi.
frânturi din câte un cântec, din câte din câte o doină, din câte un bocet. Am găsit câteva frânturi pe care le-am completat și la fel, am intervenit asupra textului, pentru că așa cum l-am găsit eu, nu avea rimă, nu puteam să-l prezint. L-am completat, l-am făcut un produs final și l-am promovat mai departe. Numele meu este Nicușor Iancu, sunt maestru de dans la Centrul Județean pentru Conservarea și Promovarea Culturii Tradiționale Ialomița, coregraf al ansamblului folcloric Doina Bărăganului. Eu de fel sunt dobrogean, sunt născut în comuna Beidaut, județul Tulcea, fac parte dintr-o familie de români și culmea că predau jocul popular românesc. Dacă vă spun un secret, am cam fugit de dansuri când am fost tânăr, preferam mai mult sportul. Dar am avut un director de școală care s-a ținut de fundul meu și oriunde mergeam, mergeam mai cu japca la dansuri. Iar la liceu am avut norocul să-l am ca maestru coregraf pe Mihai Runcan. Am predat jocuri populare la diferite ansambluri. În județ am înființat foarte multe formații de dansuri. Colegii de folclor care și regretatul Mihai Runcan, dar și eu le-am făcut în județ, a fost în urma cercetărilor la fața locului. Țin minte pe vremuri că căram magnetofon după noi ca să înregistrăm sunetul și foarte mult pe memorie. Stăteam lângă Nemihai, îl punea pe respectivul să danseze, eu scriam sau dansam eu după el, scria Nemihai, făceam cu rândul ca să prindem esența pasului respectiv. Rolul nostru aici la ansamblu este să păstrăm forma pe care am învățat-o. Să știți că este o diferență mare între jocul care se joacă la hora satului și jocul de pe scenă. La jocul de pe scenă intervine coregraful. Nu poți să faci un dans 10 minute, devine plictisitor și atunci încerci să legi mai multe jocuri ca să dea și o formă a spectacolului. Dar nu umblăm la structura coregrafică. Deci pasul respectiv rămâne același. Că mai adăugăm ceva, să ne mai deplasăm, mai sunt pași alergați. Trebuie să fie o dinamică a dansului. Familiile jocurilor în care facem parte sunt cele 3 cunoscute, familia horelor, sârbelor și a brâielor. Nu mai avem un stil care spune jocurile bătute sau țigănești. Sunt jocuri așezate care se joacă majoritatea de bărbați, de băieți. Avem foarte multe jocuri care se aseamănă din punct de vedere muzical cu județele limitrofe, dar structura coregrafică este diferită. Și o să vă prezint astăzi 2 jocuri care se joacă numai la noi în județul Ialomița. Să vedeți, și structura muzicală și coregrafică este diferită față de ce întâlnim în alte județe apropiate de noi. Voi prezenta jocul Hora de pe seară, care face parte din familia horelor, un joc care se joacă numai în comuna Vlădeni. Se dansează bilateral, față-spate, deplasări dreapta-stânga. Din punct de vedere coregrafic, conține 2 părți. Muzical, o să vedeți că sunt 3 părți. Prima parte este hora dreaptă, iar a doua parte sunt bătăi în acord. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Partea a doua avem bătăi în acord spre stânga. 1, 2, 3, 4, călcâi, călcâi. 1, 2, 1, 2, 3, poc, 1, 2, 3, poc, 1, 2, 3. Al doilea joc face parte din familia sârbelor, se cheamă Vreicuța. Se joacă în comuna Reviga, care este aflată în nord-centrul județului Ialomița. Are 3 părți muzicale, 3 coregrafice. Ritmul de sârbă este binar, mai alert. Deplasare spre dreapta primul part. Avem pas sărit, dreptul sărit, stângul sărit, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4.
dreptul, stângul, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, partea a doua, pas încrucișat. 2, 3, 1, 2, 3, partea a treia. 1, 2, 3, 4, sunt sărit. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 1, 2, 3, 4, 1, 2. Acestea sunt cele 3 părți. Până în 2015-2016 chiar aveam o activitate intensă. Cred că nu era localitate în județ în care să nu aveam activitate culturală, artistică. Ce pot să spun? Cred că, nu știu dacă este o țară în care am fost și am prezentat portul și jocul popular românesc. Deci din 90, vă dați seama, până anul trecut, ultima a fost în Polonia. Dacă până în pandemie, cred că mai aveam încă 15-20 de localități în care erau ansambluri serioase, după pandemie, parcă nu știu ce s-a întâmplat. Nu știu dacă la nivel de județ mai avem 6-7 formații de dansuri sau ansambluri folclorice. Sunt dansuri pe care noi le-am moștenit și le-am primit de la bătrâni. Sunt dansuri și pe care le ducem, asta încerc să fac, să le ducem și noi mai departe. Mă numesc Voica Nadia, sunt profesor pentru educația timpurie de 17 ani. Ne aflăm la Ivanețu, localitate din comuna Brăie, județul Buzău. În timpul anului școlar sunt educatoare la grădinița Zorești, de lângă orașul Buzău. Locuiesc în Buzău în timpul școlii și în timpul liber și de câte ori pot. Vin aici și mă ocup de 38 de copii, voluntar împreună cu mama mea, pentru a-i învăța să danseze și antrenându-i să putem participa la diferite festivaluri și concursuri. Peste tot unde ne ducem sunt foarte apreciați și foarte admirați pentru că au costumul făcut de aici, e autentic, cu fota înfluturată pe care nu o găsim decât doar în zona noastră, nicăieri în țară. Și părinții au prins drag de ei și bucurie, copiilor le-a plăcut plimbările astea așa și tot timpul faptul că au câștigat premiul întâi, trofeul categoriei și așa i-a încântat. Se pune accent la un concurs și pe costum, pe autenticitate, pe mai multe aspecte. Și au început care mai de care să împrumute, să caute pe la bunica, prin dulapuri. Dar în mare parte, unele mai iscusite, bunici în general, au început să coasă. Și au început să facă ie și dacă bunica Raisei a putut să coasă o ie, a putut și bunica Anei. Foaie verde și-o alună, of, of, sus în deal lângă o fântână, și-a de o măicuță bătrână care plânge și-mi jelește și din gura așa grăiește. Am fost în comuna Lopătari, la o școală din satul Ploștina, peste munți aici undeva, este un sat mic, o școală mică, se preda simultan. Și de Crăciun am făcut și eu le-am cerut costum popular și nu aveau câțiva, nu avem, doamnă, cine mai? Am făcut serbarea, care a avut, care noi am făcut așa. După aia, când au văzut ce serbare am făcut,
Au venit mamele la mine, dacă mai faceți și mai stați la noi aici, noi le facem. Cât o sta, zic, da, faceți. Pentru 8 martie, toți copiii aveau costume. Noi aici au țesut până acum coverturi din alea, trieșuri, macate și mama mea, am și eu război. Acasă, Măriuța face acum un brâu din ăla de pus la fotă, a făcut și semn de carte, chiar a participat la un concurs cu semn de carte, a luat premiu. E bună și cartea, dar trebuie să te mai înveți, să mai faci și destul alte. E bine să știi orice în viață. Da. În clasa a 4-a m-a învățat mama pentru că am vrut să cos un tablou. Și atunci am învățat pentru prima oară, după ce l-am terminat nu prea am mai cusut. Și am mai făcut semne de carte, am dat și la prieteni și am făcut unul și la școală pentru ora de tehnologică. Croșeta n-a știu mama să mă învețe, dar m-am învățat singură, m-am uitat peste tot. Pe internet, după YouTube am învățat. Acum le-am pe amândouă, știu și să croșetez, știu și să cos și acum, prin timpul liber, cam asta fac. Eu când am intrat la dansuri nu aveam fotă și pentru că am avut bunici la Vrancea și aveam de acolo fețe de masă și prosoape, pentru că eram pe grabă să am și eu costum, dintr-un prosop, mi-a luat de la capete și a făcut vărguțele pentru foto, le-am fluturat. Și în timpul șezătorilor se făceau gogoși, se bea, se spuneau ghicituri, bancuri, veneau și băieți, cântau, se bârfea. În timpul șezătorilor, fetele aveau șansa să-și arate hărnicia și priceperea, și care era mai harnică și mai pricepută, automat că era și mai dorită de mai mulți băieți, de fapt, de mai multe mame de băieți. Din câte știu, se cosea carpete, batiste, tablouri, iile în general se coseau pe furiș, ca să nu-și fure modelele, că era care mai de care să aibă ea mai frumoasă și era ca o concurență. Ce-mi povestea mie mama e că se adunau la așezători și torceau, lucrau ciorapi, flanere, plovere, adică diferite obiecte vestimentare și tablouri, mai coseau batiste pentru nunți. La nunți, luginerică, chemător, acolo, fetele cosea pentru câte un băiat. Am aici o batistă de generică, pe care o astfel de batistă era cusută de mireasă. Eu cosea și o înflutura cu paiete și cu mărgele pentru a o purta în ziua anunții. O puneau în piept cu o bagnotă și o floare. Și mai am batista aceasta simplă, pe care, la fel, în timpul șezătorilor, fetele coseau batiste din astea pentru a le oferi băieților. Sunt, cum am spus și mai devreme, în semn de așa că îl place. Era ca o curtare, să zic eu așa. Și ele erau cusute și băieții le purtau ca și răspuns că îi place fata. Iar aici am cea mai valoroasă, să zic așa, colecție al zonei noastre. Este fota înfluturată. Este specifică zonei de nord a județului Buzău, zona muntoasă, comunele Brăiești, Lopătari, Mânzelești, Gura Teghii. Doar în zona noastră se poartă astfel de fotă. Fota înfluturată ce înseamnă? Pe stofă, aici avem dimie, stofa țesută din lână la război, este aplicată două părți de cusătură. Aceste două se numesc vărgi. O vargă din asta este cusută cu fir în muscă, iar ornată cu fluturi, cum ziceam noi, paiete. În general predomină paietele argintii. Mai greu sunt acum de găsit. Am fost crescută de bunica.
care a iubit munca și munca în general a lucrului manual, să zic așa, arta populară. Și a pus mare preț pe ce a lăsat părinții ei și a îngrijit și a respectat pe pământ, iar eu crescând lângă ea am prins drag și am înțeles importanța lucrurilor astea și le prețuiesc, mai ales acum că nu mai am, prin ea, prin lucrurile astea, cumva o port pe ea în suflet și parcă zic că o fac pentru a-i mulțumi ceea ce m-a învățat. Mă numesc Stanley Nicolae, născut în comuna Mârghia, raionul Costești, județul Argeș, 1933, 30 iulie. Călușul este un dans popular virtuos. E cel mai virtuos dintre toate jocurile populare. La căluș sunt două aspecte, gura și piciorul. Gura, când ai căscat gura, trebuie să o cași după muzică, să fie în ton cu muzica, iar picioarele să fie în ton cu arcușul țiganului, că dacă nu ai făcut nimic. Dacă nu joci repede, iar n-are efect. Călușul are peste 90 de figuri, care mulți le știe jumătate, poate mulți nu știe mai puține. Și eram curioși toți când eram tineri să învățăm cât de mult. Călușul, să știți că la noi în sat, cel puțin, s-a format nu cu instructor, s-a format la hor în sat. Băieții, care mai de care aveau o ureche muzicală și iuți la picior. Și au format mai multe exerciții. Plimbări, strigături. Țărănimea venea să vadă călușul, dar abia așteptau să vină rusalile să vadă călușarii îmbrăcați frumos. Era o sărbătoare cea mai mare din an și cea mai frumoasă. Iar acum, iar așa, hăp, hăp, așa, zi mă zi, hai! Asta e simplă. Asta e dublă. Și după asta e învârtită. Te-ai oprit aici, te învârtești. Hai așa și iarăși. Hai așa și începi. Obicei străvechi, păstrat din negura timpului, călușul redeșteaptă în pragul verii bucuria și încrederea în belșug. Cam așa, vedeți? Mă numesc Nicolae Gianu, sunt colonel în retragere. Ne aflăm la Mârghia, la Casa de Creație General Medic, profesor universitar dr. Dumitru Constantin Dulcan. Călușul în Mârghia sunt dovezi că s-a jucat de foarte mult timp, din anii 1900. Călușarii care, de-a lungul timpului, acestor zeci de ani, au format cetele de călușari, au fost numai din Mârghia de Jos, adică din Clăcași. De ce? Clăcașii lucrau pe moșia mănăstirii Titireci până la Alexandru Ioan Cuza, când mănăstirile au pierdut proprietățile și au fost înproprietăriți săranii. Drept urmare, călușul se joacă de foarte mult timp. Am avut ceată de călușari neîntrerupt până acum 6 ani de zile, cu rezultate extraordinare, cu premii câștigate de-a lungul timpului. Am avut vreo 20 de copii, 25 și au rămas vreo 11, când s-au selectat natural. Ceata se numește Tigri Carpațiu România, este marcă înregistrată la OSIM de mine, de asociația noastră, pentru păstrarea identității călușului din Pădureți și Mârghia. Și noi am luat pentru a păstra această identitate a călușului
pentru că este o identitate, un brand pe care l-au folosit până acum. Adevărat, cei din Lunga Corbului, băieții ăștia care s-au prăpădit foarte devreme, dar fără să-l înregistreze undeva. Văzând că acești copii n-au ținută vestimentație adecvată, cu ajutorul doamnei Elena, care ne-a sugerat, dacă vrem să facem o vestimentație, trebuie să păstrăm vestimentația care s-a jucat, cu care au jucat călușarii acum 90 de ani. Tot datorită doamnei Elena Iagăr, care, v-am spus, este declarată ambasador cultural al Mârghei și chiar merită din plin acest titlu, onorific, bineînțeles, când conducea Școala Populară de Artă, cine a recomandat pe cel mai bun dansator care conducea dansurile și cărușul la Doi Narcișului? El este Bogdan Panțâru, un băiat extraordinar, care face de un an de zile repetiții săptămânal cu copiii noștri. Am reușit, într-adevăr, să revitalizăm cărușul tradițional, inclusiv cu ținută, inclusiv copiii învață cărușul de pe film. În 1968, când la Mârghea s-a realizat un film de către studioul cinematografic Alessandro Sahia, un film la care s-a lucrat aproape o lună de zile. O echipă de filmare a locuit în Mârghea și au repetat până când a ieșit un film de 10 minute. Casa mea e la 2 case în spate de această locație și eu am făcut șanțuri aici unde stătea operatorul, că nu avea aparate ca dumneavoastră așa. Era o aparat mare, stea în groapă și filma. Păi 10 ani un prieten, al cărui tată este aici în această ceată, a umblat să-l cumpere de la Arhiva Națională de Filme. N-a reușit. Întâmplarea, v-am zis, a făcut un fost șef de-al meu să ajungă șeful cinematografiei române. L-am apelat, l-am sunat, m-a chemat la București a doua zi, m-a trimis unde a trebuit, am întors cu filmul. Ia uite, așa vor fi călușoare ăștia mici. Nu vreau să mor până nu-i văd așa. Sunt Elena Iagăr, sunt doctor în etnologie, membru în Comisia Națională pentru Salvgardarea Patrimoniului Cultural Imaterial din cadrul Ministerului Culturii. Sunt membru în grupul de monitorizare a călușului pentru UNESCO și ne aflăm în Căminul Cultural de la Mârghea, Comuna Lunga Corbului, județul Argeș. În urmă cu 2 ani, domnul colonel Nicolae Jianu, președintele Asociației Civice Pro-Mârghea, a avut inițiativa să strângă copiii din localitatea Lunga Corbului ca să înființeze o ceată de călușari. Deci Lavinia Coandă și fratele ei Alin Coandă, vătavul călușarilor de la Stolnici, împreună cu dirijorul de la Doi Nargeșului, maestrul Cătălin Iancu, au mers în școala gimnazială de la Lunga Corbului și au selectat băieții dornici să învețe călușul. Eu mă bucur foarte mult că a pornit această acțiune de recuperare și de transmitere a repertoriului coreologic în zona Păduresc Mârghea, pentru că aici de 10 ani nu se mai joacă călușul și dacă Asociația Civică Pro-Mârghea nu ar fi inițiat acest proiect, probabil că s-ar fi pierdut cu totul, așa cum s-a pierdut și costumul, așa cum s-a pierdut și ritualul. În mod cert ar dispărea și repertoriul de dans și repertoriul muzical. Când mi-a fost adusă această cămașă, mi-a fost prezentată ca fiind a unuia dintre călușarii care au fost la Londra în 1935.
Croiala răspunde, în primul rând, nevoii de libertate de mișcare pe care o au bărbații din această zonă. Și pe piept și pe spate are aceste încrețituri în formă de fagure. Aici se numește burtavacii. Asta este termenul cu care femeile descriu tipul acesta de încreț. Bucata din față, foaia din față este dreaptă, prinsă de trupul cămășii, iar toate celelalte 4, pe spate și pe lateral, 2 pe spate și câte una pe fiecare șold, este foarte frumos încretită. Broderia este absolut senzațională, iar cămășile acestor băieți din ceata de călușari copiii Tigrii Carpaților România au fost cusute plecând de la acest model. Ale lor sunt individualizate, evident, fiecare cu modelul lui, fiecare cu cromatica lui, dar croiul și morfologia, de fapt, cu totul, a cămășii și ornamentica și aceste componente au fost respectate întocmai de către meșterul popular Madilena Iosifaru Tezauru Manviu, cea care le-a executat. Eu am mai avut disputa asta cu colegi de-ai mei care îmi spun că patrimoniul material este important. Imaterialul e așa ceva ce nu poate fi pipăit, ce nu poate fi cuantificat. Da, dar patrimoniul material nu există fără oameni. Dacă nu există implicare 100% și nu există pasiune și dăruire, nu ai cum să reușești. Pentru că, în primul rând, trebuie să înțelegi ce se întâmplă acolo. În primul rând, trebuie să înțelegi ce se întâmplă în sufletul omului și ce este în spatele lucrului. Mă numesc Zidaru George Eduard, provin din satul Ciocenii, Comuna Albești, Paleologul, județul Prahova. Sunt autodidact și cânt la mai multe instrumente de suflat, cum ar fi fluierul, cavalul, tilinca, cimpoiul, drâmba și ocarina. Sunt urechist, o să zic, cânt după ureche, nu cunosc note muzicale și nici nu știu să citesc partitura. Mi-am luat primul fluier pe la 11 ani. Într-o seară, fiind copil, ieșisem cu el pe stradă, un vecin a trecut pe acolo și m-a văzut cu fluierul în mână. El a zis și să cânti, eu nu. El mi l-a cerut și a început să cânte la el. De atunci am rămas wow, și trebuie să cânt și eu. Am făcut puțin mai mărișor, pe la vârstă de 15 ani. Mi-am luat primul fluier profesional, acordat. În 2020, primul caval bun, profesional. Este o melodie în stil Giampara, o Giampara dobrogeană. Am reprodus-o tot așa, fără să știu a cui este, cine a făcut-o și dacă există această piesă. Practic așa am început eu la cimpoi. O să cânt mai departe, o să învăț mult mai multe piese pe viitor. Mă numesc Constantin Dogaru. Sunt maestru coreograf la ansamblu folcloric Chindea al Casei de Cultură al Sindicatelor Ploiești de aproximativ 35 de ani. Și eu am cântat de mic la fluier. Tatăl meu cânta foarte bine la fluier. Nu știu câte fluiere am spart sau am aruncat. Și totuși am învățat să cânt la caval, la fluier și la cimpoi acum de curând. Îmi dă o satisfacție foarte mare și în același timp ne și relaxăm foarte mult. De dansuri m-am apucat destul de târziu, să zic în vârsta de vreo 27 de ani, dar odată ce m-am apucat cam greu nici nu m-am despărțit niciodată, pentru că la Școala Populară de Artă, cred că în 10 ani de zile, cât am activat acolo,
Nu știu dacă am lipsit de 10 ori de la repetiție. Ca instructor de dans l-am avut pe maestru Balea Constantin, după care am lucrat foarte mult în colaborare cu maestrul Ion Marle Călușar al României, iar la Chindea am lucrat cu regretatul artist emerit Puiu Vasilescu, un om de excepție la care am învățat foarte mult. Mi-a plăcut foarte mult disciplina, adică mi-am impus disciplină și mie ca dansator, dar și colectivului. Ca să ajungi la nivel de maestru coreograf, îți trebuie niște etape: dansator, instructor de dans, profesor de dans, coreograf, maestru coreograf. Și ajungi la nivelul de maestru coreograf numai dacă îți impui disciplină, adică să respecti dansul în sine. În fiecare zi, cel puțin o oră jumate, eu lucrez dansurile sau lucrez pentru mine. Și asta o facem din pasiune, o mare, mare dragoste de folclor românesc. Din Prahova și Muntenia, în special jocurile, sunt foarte ritmate. Dacă ne gândim la sârbă, brâie, brâu pe 8, brâu pe 6, brează, calabrează, sunt o sumie de jocuri. Sunt și jocuri așezate, bineînțeles mai vorbim de obiceiurile de nuntă. Hora Miresei Nuneasca, cântecul Mirelui Posebriciu Sămăraz și jocurile mai săltate, mai vesele. Ciobănașul, Ofițereasca, Calabreaza, Brâu, Hora, Sârba, Brașoveanca. Arnăuțeasca e un joc de la Crivina, din județul Prahova, care ne l-a predat și l-am învățat de la maestru Teodor Vasilescu. Arnăuții erau corpul de gardă al boierilor pe vremea fanarioților sau al domnitorilor. Vine de la cel care a jucat prima dată acest joc la Crivina și de-aia vine și denumirea de Arnăuțeasca. Tai tararai rai rai ram pam pam tararai rai ram tai tai tararai rai rai ram pam pam tararai rai ram. Nu e ușor să creezi un grup. Să creezi un grup e foarte greu. Sunt ani de zile în spate. Trebuie să existe o coeziune foarte bună între dansatori. Mă refer dansatori, vorbesc bineînțeles și de fete și de băieți. Între coreograf și colectivul de dansatori. Trebuie să fim ca o familie. Ăsta e cuvântul adevărat. Adică un colectiv, fie de dansatori, fie de orchestră, trebuie să fie ca o familie. Cum sunt degetele la o mână. Când stai strâns pumnul, ăla e. Când ne întâlnim, e ca o sărbătoare, după părerea mea, și cu vechii și cu noi. La ansamblu Chindea acum suntem de la dansatorii de la 13 ani, jumate, 14 până la 60-70 de ani. Deci am făcut o emulație extraordinar de frumoasă între tineri și cei care sunt în vârstă. Și munca asta care o facem noi, fie de dansator, fie de instrumentist amator, la fluier, la instrumentele tradiționale, le facem că ne place și e o pasiune a noastră foarte, foarte mare. A început acum jocul nostru popular și execuția, pasul de dans care îl avem noi, fie din Moldova, fie din Prahova, fie, eu știu, din orice zonă, să ducă spre dans clasic. E adevărat că trebuie ca ținută și ca nu știu ce, dar nu trebuie să ne depărtăm foarte mult de felul cum se juca dansul la șură, să zic așa. Prin unele părți, parcă a început să revină ceea ce a fost înainte. Mă gândesc și la jocul popular și la soliștii vocali și nu cred eu că folclorul o să dispară, că n-are cum. Pentru că vin totuși din spatele nostru celor în etate băieți cu capacitate, băieți tineri și cu valoare.